oricum sunt o fire mai sensibilă și normal că sunt... Sunt și emotivă acum. Andreea Tonciu, plină de lacrimi, la spital, în Turcia. Andreea Tonciu a avut emoții groaznice. S-a dus în Turcia pentru un control de rutină, la nas, dar a trecut prin clipe îngrozitoare. Dar totul e bine când se termină cu bine. Sperietura Andreei s-a dovedit a fi fără temei, pentru că medicul i-a risipit toate motivele de îngrijorare. În doar câteva minute, bruneta a primit vestea care a făcut-o să râdă cu gura până la urechi. Dar până atunci, Andreea și-a amintit numai lucrurile care o făceau să se sperie. Când eram eu aici să-mi scoată firele, ce frică mi-era! Am plâns că eu sunt foarte sensibilă, eu plâng din orice. La fara arată foarte bine. Puțin umplat interiorul nostru din cauza sarcinii. Scăpată de griji, Andreea a început să facă proiecții asupra îmbunătățirilor estetice pe care îi le-ar face mamei sale. Vreau să-și facă nasul, buzele, ceva la burtă și sunt noi. Și să o iau cu mine în oraș. Să ne spună domnul doctor pe cine a pus ochii, zic. Pe mama ca nouă pacientă, bănuiesc. Da. Care are de lucrat la mine. Ți-am spus, Aurelia, cred că la mine e de lucrat mai mult. Ba mai mult, Andreea ne povestește și despre minunile făcute de medici pentru ea. De când m-am operat, arăt mult mai bine, Aurelia. Pot să fac și să fiu și eu cu fața asta așa, să apar în profil. Înainte mi-era rușine să dau interviuri. Când va fi fetița ta, Rebecca, mai mare, o să o aduci la domnul doctor? Dacă o să aibă nevoie de ceva, normal că o să o aduc cu cea mai mare plăcere. Fiind fată, o să aibă nevoie de silicoane. Ei bine, dacă tot nu are nicio problemă, Andreea a decis să-și răsfețe mama. Ca de obicei, Andreea îmi face multe surprize, din ce în ce mai multe surprize, și dacă tot am venit cu ea la controlul care l-are de făcut, hai să fac și eu un răsfăț așa pentru anii mei. Totul pentru nunta Andreei, trebuie să iasă totul perfect și mai ales mama soacră să fie superbă. Cred că mai importantă este întâlnirea cu Rebecca, pentru că vreau să... creadă că are o bunică foarte tânără, să mă confunde care e mama, care e bunic. Tratamentul pe care doamna Tonciu l-a primit cadou de la Andreea este unul la care a apelat și Nicoleta Luciu. O facem negresă. Oh, ce tare sunt! Asistată de fica ei, Maria Tonciu și-a aplicat carbon și a avut o surpriză. Hai, Aurelia, ia-ți microfonul, că ia uite, te-ai negrit toată. Din solidaritate cu mama ta. Aurelia, îmi place că ești alături de mine și că vrei să vezi reacția schimbării mele. Soare? Deloc, absolut deloc. După ce a terminat treaba la clinică, Andreea s-a dus și la cumpărături. Și nu, nu vă gândiți că a cumpărat ceva pentru ea, ci pentru fetiță. Ce s-a asta de pus în picioare? Nu, astea sunt pentru unghiuțe, să scrie în mânuță. Ca să se zgârie pe față în primele luni. Oh, iauzi, n-am știut. Deci asta e ok, Andreea, da? Hai să ne uităm acum și doar o chiță. S-a plimbat prin magazin, s-a uitat la toate produsele și s-a minunat de tot ce a văzut. A vrut ceva cu volănașe. Uite, Andreea, asta-s foarte cu volănașe. Miau, miau, miau! Îmi trebuie de astea micuțe. Mamă, ce frumos e ăsta! Sau așa? Ăsta-l vreau, o să-l iau, că e pentru prima lună. Și dacă tot a ales ceva de îmbrăcat, musai avea nevoie și de ceva de încălțat. Mamă, dar ce-mi plac ăștia, uite ce frumos sunt. Deci vine să-mi cumpăr toate astea, de fapt este prima la mine. Dar sunt foarte mari pentru ea. Da, nu? Da, ia uite și ăștia, pentru la grădini. Da. La serbare. Andreea Tonciu mai are doar 2 luni și naște. Iar pregătirile, după cum ați văzut, sunt pe ultima 100 de metri.